Vă zic pacea Domnului Iisus Hristos din Betlehem, pentru că este din Betlehem. Poate mulți fac cum zic că este din Nazaret și Dumnezeu să vă binecuvânteze și v-am așteptat la un nou studiu biblic să vă vorbim despre rugăciune. Și acum noi unde o să găsim, la capitolul Matei 6, o să găsim despre rugăciune, cum să ne rugăm. Și așa, și tu când te rogi să nu fii ca fățărnicii, căci lor le place să se roage stând în picioare în sinagogi și la corturile străzii ca să fie văzuți de oameni. Adevărat vă spun că ei și-au răsplata. Dar tu când te rogi, intră în cămeruța ta și după ce ai încuiat-o, roagă-te tatălui tău care este nascuns și tatăl tău care vede nascuns îți va răsplăti. Și uitați ce spune la 6:5, adevărat vă spun că își au răsplata. Deci dacă tu nu te rogi, cum spune Domnul, adică dacă tu o să te rogi, ieși la colț ca să te vadă vecinii că tu te rogi, spune că și-au răsplata. Și ce răsplată din neascultare de păcat. Deci o să te rogi degeaba și în zadar, că nu o să primești nimic și nu o să se dea nimic. Ca să înțelegeți. Dar și acum o să continui la versetul 7, tot de la capitolul Matei 6. Dar când vă rugați să nu bolborosiți aceleași cuvinte, cum fac păgânii, că cei cred că pentru multa lor vorbire vor fi ascultați. De aceea să nu vă asemănați cu ei, căci Tatăl vostru știe de aceea aveți nevoie mai dinainte ca să-i cereți voi. Deci vă rugați în acest fel. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească numele Tău. Și continuarea rugăciunii care și voi, Tatăl nostru care este în ceruri. Și ca să vă continui puțin la versetul 14, tot de la capitolul 6, spune așa. Căci dacă iertați oamenilor greșelile lor și Tatăl vostru cel ceresc vă va ierta greșelile voastre. Dar dacă nu iertați oamenilor greșelile lor, nici Tatăl vostru nu vă va ierta greșelile voastre. Și acum să continui la trimiteri, Matei, capitolul 7, versetul 7. Cereți și vi se va da. Căutați și veți găsi, bateți și vi se va deschide. Deci trebuie să cereți ca să vi se dea, adică trebuie să te rogi. Căci oricine cere, primește, și cel ce găsește și celui ce bate îi se va da. Deci trebuie să cereți ca să primiți. Și acum o să continui. Și uitați ce spune la versetul 10, tot de la capitolul 7, Matei. Deci, dacă voi, nu, sau dacă cere un pește, îi va da, ca să mă înțelegeți puțin, o să vă citesc de la versetul 9, că nu o să aibă înțeles, de asta m-am încurcat. Sau care este omul acela care dintre voi, care dacă cere fiul său pâine, îi va da o piatră, sau dacă îi cere un pește, îi va da un șarpe. Deci dacă voi care sunteți răi, știți să dați daruri bune copiilor voștri, cu cât mai mult Tatăl vostru care este în ceruri vă va da lucruri bune celor care îi le cer. De aceea, tot ce doriți să vă facă vouă oamenilor, faceți-le și voi, căci aceasta este legea și profeții. Și acum o să continui cu Eclesiastul, capitolul 5, versetul 2. Nu te grăbi să-ți deschizi gura și să nu-ți grăbească inima să cuvinte înaintea lui Dumnezeu, căci Dumnezeu este în cerul și tu pe pământ, de aceea cuvintele tale să fie puține. Și acum să continuăm la Luca, capitolul 11, versetul 1. Și pe când se ruga Iisus într-un loc oarecare, după ce a sfârșit rugăciunea, unul din ucenicii lui i-a zis, Doamne, învață-ne să ne rugăm, cum a învățat și Ioan pe ucenicii lui. Și el a zis, când vă rugați, să ziceți Tatăl vostru. Știți continuarea Tatălui vostru, nu vă mai spun. Și o să vă citesc puțin versetul 9. Și eu vă spun, vorbele Domnului Mântuitor, Iisus Hristos, și eu vă spun, cereți și vi se va da, căutați și veți găsi, bateți și se va deschide.
Căci oricine cere, primește și cine caută, găsește. Celui ce bate, îi se va deschide. Și uitați ce zice continuarea, la versetul 13. Deci dacă voi care sunteți răi știți să dați daruri bune copiilor voștri, cu cât mai mult Tatăl vostru, cel din ceruri, vă va da sfânt celor ce îl cer. Și acum să continuăm. La Ioan, capitolul 14, versetul 13. Și orice veți cere în numele meu, voi face pentru ca Tatăl să fie glorificat în Fiul. Deci voi trebuie să cereți în numele Domnului Iisus Hristos. Și o să continui la versetul 14. Dacă veți cere ceva în numele meu, voi face. Deci trebuie să cereți în numele Domnului Iisus Hristos ca să primiți, ca El să facă. Și o să continui. Dacă mă iubiți, păziți poruncile mele. Deci să înțelegeți cum spune să ne rugăm. Deci vă rugați cum spune ca rugăciunea să aibă ascultare. Asta înseamnă a păzi poruncile. Și o să continui. O să continui. Imediat. Vreau să dau puțin înapoi. Imediat o să vă mai citesc încă un alt verset. Deci poruncile, aveți grijă ca poruncile să nu vă lipsească. Și o să vă citesc puțin din Ioan, 1 Ioan, capitolul 5, versetul 14. Și aceasta este îndrăzneala pe care vi-o dau, pe care o aveam în el. Dacă cerem potrivit cu voia lui, ne ascultă. Și dacă știm că ne ascultă, orice am cere, știm că ceea ce am cerut, știm că avem ceea ce am cerut. Mă scuzați, sunt puțin emoționat, nu știu de ce. Poate că n-am dormit aseară mult prea bine, adică nu prea am dormit aseară. Deci trebuie să știți cum să vă rugați ca să primiți. Deci dacă nu vă rugați cum trebuie, voi nu o să primiți. Și atunci o să spuneți că Dumnezeu nu e bun și că nu vă ascultă și că vă rugați în zadar. Deci v-am spus, ca să primiți, rugați-vă cum trebuie. Și uitați, o să vă mai citesc puțin din alte versete. Zice așa, dar tu când te rogi, intră în cămeruța ta și după ce ai încuiat ușa, roagă-te tatălui tău care este în ascuns și tatăl tău vede în ascuns și îți va răsplăti. Deci spune și la versetul 5, când te rogi, să nu fii ca fățarnici, că lor le place să se roage stând în picioare în sinagogi și la corțurile străzii ca să fie văzuți de oameni. Adevărat vă spun că ei și-au răsplate, deci nu trebuie să te duci să te vadă oamenii. Asta tu zici că trebuie să te duci în cămeruța ta. Te bagi în colțul casei și te rogi acolo. Nu bolborăsi mult, Dumnezeu știe ce ai tu nevoie dinainte. Și mulțumește. Și ceri dacă ai nevoie. Și tot ce ceri în numele Domnului, ca să primești. Binecuvântat să fiți, vă aștept la un nou episod.